palilie baghi, iar tu cu mândrile baghi, și-am rămas cu palilie baghi, iar tu cu mândrile mai baghi, și-am rămas cu palilie. Ochiși noi și poale lungi maghi, dar tot îmi rasă să mă sluje maghi. Ochiși noi și poale lungi maghi, dar tot îmi rasă să mă sluje mai maghi. Păi iar duminica și vini, voi găti bădiți ghini. Păi poale lungi ochii și noi, să jucăm frumos în noi, mai bădiți bădișor. Felicitări, Diana. Mai cânți undeva? Cânți cu cineva? Da. Că ai o voce cântată, așa, cu un timbru plăcut. O să iei de acolo microfonul. Cu un timbru cald, se cunoaște că ai așa puțină experiență. Da. Pe lângă Școala Populară, mă mai pregătesc și cu un profesor, Viorel Prejan, care țin să-i mulțumesc pe această cale. Mulțumesc și eu. Dacă ai de adresat, de făcut o urare cuiva, și o să treacă microfonul pe la fiecare. Fucuța, cine dorește să adreseze câte ceva, să spună? Mamei mele, îi mulțumesc pentru tot ce face pentru mine. Paula, felicitări, stai acolo foarte așa emoționată, a fost foarte ok pentru prima emisiune și cântat live, te-ai descurcat de minune. Uite, mai degrabă eu am emoții și mă bâlbâi, te aștept cu mare drag și în alte emisiuni. De ce ai ales tu saxofonul? Că am uitat să te întreb. Eu prima dată am început să cânt la fluier, timp de un an. După am vrut să trec la un instrument mai profesionist și mi-am ales saxofonul pentru că e instrumentul meu preferat. Dar nu știu, mai cânta cineva la tine în familie de ai ales acest instrument? Că e ceva așa mai ciudățel pentru o fată. Nu. Am Sunt înțeles. Singura. Dacă ai de făcut o urare cuiva? Da, mamei mele, deoarece pe data de 7 martie este ziua ei și vreau să-i urez la mulți ani de pe acum și îi mulțumesc că mă încurajează în tot ceea ce fac. O salut și eu, stă acolo în culise, emoționată și dânsa, pentru că ești pentru prima oară aici. Felicitări și te mai aștept ori de câte ori doresc să vii și să cânți pentru toți telespectatorii. Ana Maria Hackman, încă nu te-am auzit cântând, o să urmezi, dacă vrei să adresezi o urare cuiva. Și vrea să-i adresez o urare mamei mele, care ieri am primit o frumoasă vârstă și îi mulțumesc pentru tot ceea ce face pentru mine. Mulțumesc și eu, Alondra, ai dat din cap, nu, ai zis. Sebastian, vrei să spui ceva? Iosif deja a făcut urările, Ana Maria? Da, te rog să uite acolo, să ajungă microfonul. Aș vrea să-i fac urare mamei mele, că este aici alături de mine. Și bunicii mele, care cred că se uită. Mulțumesc. Ioana, cu degețelele sus, ai uitat ceva să mai spui, Ioana? Ia spune. Da, am uitat să spun că pe data de 9 martie este ziua bunicii mele și vreau să-i urez un sincer călduros la mulți ani. Așa. Adriana, mai vrei să completezi ceva? Vreau să-i spun mamei mele de 8 martie un călduros la mulți ani și multă sănătate. Melissa? Iar eu vreau să-i urez mamei mele la mulți ani și tuturor femeilor, pentru că imediat se apropie 8 martie și vreau să le mulțumesc și părinților mei pentru că mă ajută și mă sprijină în tot ceea ce fac. Poți să faci o carieră în televiziune, Melissa, că vorbești frumos. Mulțumesc frumos. Te-am ascultat cu acele două cântece frumoase. Pe cât ești de mlădioasă, de firavă și de subțirică, ai o voce foarte frumoasă. Felicitări. Mulțumesc. Ioana, Lavinia,
Te rog, o să urmezi imediat să ne cânți. Te rog și tu dacă vrei să faci o urare. Eu vreau să îi mulțumesc în primul rând bunului lui Dumnezeu pentru că m-a înzestrat cu acest har de a cânta, pentru că nu toți au acest talent. Sigur, așa este. Vreau să le mulțumesc părinților și bunicilor că mă susțin și sunt fanii mei numărul unu. Vreau să le mulțumesc și maestrelor, George Sârbu și Viorel Leancă, pentru că mă ajută să îmi realizez piesele. Și să îmi salut prietenele din Gura Humorului pe Elena și din Tulcea pe Ana Maria. Și să salut și telespectatorii, să le urez femeilor un călduros la mulți ani și o primăvară cât mai frumoasă. Mulțumesc și ție, la fel, succes la concursul. Mulțumesc. Care vei merge la Vrancea, ai spus? Nu, la Galați, la Galați. Așa, voi, băieților, acolo sunteți foarte carismatici, cu pălăriuțele. Hai, te rog, Melissa, te rog. Vreau să le mulțumesc și bunicilor și sunt sigură că se uită la această emisiune. Și pentru că eu cu ei am crescut, mereu locuim în aceeași curte și mereu când mă plictisesc, mă mai duc pe la dâns și deci iubesc foarte mult. Dacă îi spui bunicii tale să-ți gătească ceva... Da, tot timpul, tot timpul. Îți face, bine. Bun, Melissa, felicitări tuturor copiilor, sunteți frumoși, talentați, chiar sunteți toți așa cu voci bune, firește, cu multă muncă, o să faceți lucruri frumoase în acest domeniu. Dumneavoastră, dragilor telespectatori, vă mulțumim pentru atenție, să aveți o seară frumoasă și continuăm cu mărțișoare muzicale, cu ceilalți tineri care au rămas să ne cânte. Eu, Ioana, și frumoasă, tri-dri-da, tri-dri-da, mi-am luat zăstrea de acasă, tri-dri-da, tri-dri-da. Eu, Ioana, și frumoasă, tri-dri-da, tri-dri-da, mi-am luat zăstrea de acasă, tri-dri-da, tri-dri-da. Straiușel de sărbătoare, eram tam-tam, tri-dri-da, și-am pornit în lumea mare, eram tam-tam, tri-dri-da. Foi verde, lin pe lin, așteptați-mă că vin! Mi-am luat traista după mine, eram tam. Eu, Ioana, mândră floare, tri-dri-da, tri-dri-da, o țin numai-n sărbătoare, tri-dri-da, tri-dri-da. Eu, Ioana, mândră floare, tri-dri-da, tri-dri-da, o țin numai-n sărbătoare, tri-dri-da, tri-dri-da. Am atâta bucurie, eram tam-tam, tri-dri-da, câtă floare pe câmpie, eram tam-tam, tri-dri-da. Bucuria-i din părțât, cu tot omul și-a venit. Și când inima-i preplină, eram tam-tam, tri-dri-da, și la cântec și la joc, tri-dri-da, tri-dri-da, nicărarea netezăt, ram-tam-tam, tri-dri-da, de-a-mi e gură aurită, ram-tam-tam, tri-dri-da. Zi și lumea n-am zis eu, că aici stai harul meu. Mi-a fost ursătoarea bună, ram-tam-tam, tri-dri-da, și pe soare și pe lună, ram-tam-tam, tri-dri-da. Mi-a fost ursătoarea bună, da, și pe soare și pe lună. Eu din lumea i-a ascultat, tri-dri-da, tri-dri-da, bucurii-i samana, tri-dri-da, tri-dri-da. Eu din lumea i-a ascultat, tri-dri-da, tri-dri-da, bucurii-i samana, tri-dri-da, tri-dri-da. Și pe ei și pe colea, ram-tam-tam, tri-dri-da, până tot s-or bucura, ram-tam-tam, tri-dri-da. Și pe ei și pe colea, până tot s-or bucura. Și s-adune ăsta joc, ram-tam-tam, tri-dri-da, și lumea n-am zis eu. Păi a cânta îi harul meu. Dar eu, Ioana, și-i frumoasă.
și trambonul. Hai băieți, nu vă înmuieți, tari întărești omul. Hai băieți, nu vă înmuieți, trup ca doba și trambonul. Hai băieți, nu vă înmuieți, tari întărești omul. Hai băieți, nu vă înmuieți, de mai eu după Chișor. Ui, tot o joc și tot mi dor. De mai eu de cât aș vrea mult batut, dar mai ține. Ia che uiți bre. Tari jacă gheata me, badea jocul de-ar ține. Tari jacă gheata me, badea jocul de-ar ține. Badea trupca și trambonul. Și trambonul, haideți bre, nu vă înmuieți, că se veselește omul. Haideți bre, nu vă înmuieți, de mai eu după Chișor. Ui, tot o joc și tot mi dor. De mai eu de cât aș vrea mult patul, dar mai ține. N-am baul, dar știuie. Eu aici tot ai mândrutare. Bale șobanaș la munte, paște oile cornote. Oile scolă n-o moale, șobădița ai mândrutare. Hai, tot cu dorul și cu turma, prin pădure își pierde urma. Prin poim pila izboare, tot cu turma de miloare. Și șoftează, s-a așează la izvoraș, cântă din fluieraș, măi. Și-apoi dorul când apasă, badea și de șoftează, s-a așează la izvoraș, cântă din fluieraș, măi. Hai, tot cu dorul și cu turma, prin pădure își pierde urma. Turma de miloare. Du-te, dorule, și-o vină pe badița milalină. Spune că l-aștept la toamnă de pe munte când se-n toarnă. Du-te, dorule, și-o vină pe toamnă de pe munte când se-ntoarnă. Hai, tot cu dorul și cu turma, prin pădure își pierde urma. Prin poim pila izboare, tot cu turma de miloare. Tot cu dorul și cu turma, prin pădure își pierde urma. Prin poim pila izboare, tot cu turma de miloare. Thank you.
baniță mai, mai el ia pușca și se duce mai baniță mai. Și ia calea codrului și ai rai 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 ra. Eu rămân cu dorul lui, mai baniță mai. Și se duce la paduri mai baniță mai.
ta soarta o fost și e să nu te am lângă mine, mamă. Să trăiesc cu dorul tău, să port în sufletul meu, mamă. Și cânt, mamă, pentru tine, o ajuns dorul la mine, mamă. Haină, cora mă sfată bătrână, cu
perlița bătrână.
Dragnic cânticul și joc.